dimineața, de fapt nu chiar dimineața, e așa mai înspre amiază, dar oricum este o zi superbă, foarte soare și astăzi mergem la fundătura Ponorului. Adică asta e planul, acum vedem până unde o să ajungem. Am reușit să urcăm destul de mult cu mașina, dar asta o să vă mai povestesc mai încolo. Cert este că suntem foarte entuziasmați și mi-e puțin foame, deci să mănânc un sandwich. Așa că vorbim mai încolo. Pa, pup! Ha! Să lăsăm sandwich-ul deoparte. Fundătura Ponorului mai este cunoscută și ca și raiul fotografilor, pentru că aici peisajul este atât de frumos încât e imposibil să nu faci poze în continuu. Și practic este unul dintre motivele pentru care am vrut să venim aici. Așa că vă las cu priveliștea în continuare și vă povestesc mai încolo mai multe. Practic există o aplicație care se numește Munții Noștri și care are toate sau cea mai mare parte a traseelor turistice montane din România, inclusiv traseul care duce la fundătura Ponorului din satul Federi. Este o aplicație foarte utilă, eu am aflat despre ea de la prietenul nostru Adi Tirea, mulțumim Adi, și dacă vreți să vedeți unde anume a folosit el aplicația, adică străbătând masivul Făgăraș de la nord la sud, de la est la vest, nu mai țin minte exact, vă las un link în descriere pentru articolul din blog pe care l-am scris cu această temă. Haideți să mergem pentru că fundătura Ponorului este încolo. Și din fericire, acest traseu este marcat foarte bine, adică are o grămadă de săgeți și săgețele și de lucruri care să-ți indice pe unde trebuie să mergi. Yes! Ce s-a întâmplat? Această pantă plus pierderea noastră prin pădure, care a însemnat un efort din partea mea pe un teren denivelat, mi-am amintit exact de ce eu urc pe munte atât de rar. Dana, ce să-i faci dacă în capul tău un loc să ascult de hăi buni, ascult de care zic, du-te Andra, o să fie fain Andra. Cât de greu poate să fie, că tu poți! Îmi scui pe aceea pe mâini. Măcar am un priveliște. Care, Doamne, ajută să mă lăuși la un pic. Așa. Și mă ajută cât de cât. Nu vor mânca nici câinii. Am și o bâtă, mi-a dat Flavius. Nu știu dacă mi-a dat să-mi sprijinez mâna când urc sau capul când stau. Încă nu m-am lămurit. Așa că, la deal, voi nici mei. Încet. Și pe lângă toate astea, mai am luat și ciocolata de la Lidl, una care era foarte rea, extrem de rea, deci... Du-te, Andra! Sau Clementina. Du-te, Andra! Și mi-a zis mașuri ca să stau acasă și n-am ascultat-o. Hai, să te... Ce străbăție pe munte? Ce să cauți tu pe munte? Să trămești că nu pot. Nu mai o refuz în ciudă. Hai, dă-i!
Fast forward de unde? Alo! Hello. Unde suntem? Am ajuns la fundătura Ponorului. Este foarte, foarte frumos aici. Practic tot locul e un fel de vale cu dealuri. Pentru că nu e nici vale, sunt și multe dealuri. Și totul se datorează reliefului karstic de aici din zonă. Deci pe care scrie pe niște panouri, are exemple atât de frumoase. Sunt date din alte țări, dar nu contează asta. Practic, zona e foarte, extrem de frumoasă și o să mai venim aici sigur, o să venim și la primăvară, o să venim în toate anotimpurile ca să vedem cât e de frumos. Și mai ne ducem puțin mai în jos să vedem ultimul panou și ce scrie pe el și după aceea începem marele urcuș înapoi spre casă. Sper că bocancii mei o să reziste, pentru că, da. Dar, priveliștea și bucurați-vă de ea, pentru că e superb. În final am ajuns și pe drumul de coborâre. Am ajuns la concluzia că am luat mutul după noi fix degeaba, pentru că tot ce s-a filmat, a filmat la vreo din mână. Deci am my very own personal human mood. Acum mănâncă sandwich. Așa. E foarte bine că în sfârșit coborâm, pentru că pot să mă deplasez și eu mai cu talent cât de cât. Deși am încă boata mea de nădejde. Și sper să ajungem în timp suficient de util ca să prindem apusul peste vale. Pentru că aia ar fi foarte frumos dacă am prinde. Nu? Acum să vedem cum ne mișcăm. Dar suntem foarte bine. Cum mă mișc? Mă mișc ninja style. Ninja băieților și fetelor. Eu de fapt nu m-am făcut așa că nu pot, ca să nu se simtă Flavius prost că puteam să fac de 3 ori mai repede traseu și n-ar fi trebuit să las în urmă și din alea, dar... Bărul că zipul e atât de spinos și de sexy de mai lăsat mască.
așa arată apusul peste vale, apusul cât de cât, pentru că încă nu e chiar ora apusului. Acolo se vede satul, satele și șoseaua în depărtare, plus retezatul foarte înceață. Superb! Unde suntem? Nici nu mă așteptam să te întâlnesc aici. Acum am ajuns aproape în Federi, suntem imediat, ajungem la mașină, în 2 minute suntem la mașină. Suntem ușor leșinați. Accent. Eu, nu știu. Accentul pe ușorul tău? Da. E mai greu? Da. Adică picioarele mele resimt faptul că toată ziua mă plimb cu mașina și mai niciodată pe jos. Dar din când în când e bine să faci un din ăsta și oricum creierul meu uită ușor faptul că a fost greu ca naiba să urc. Și își amintește doar că a fost atât de frumos și trebuie să mai mergem. Deci, na, fiind așa el setat, suntem bine. Dar acum, ceai cald și acasă vreau. De fapt, acasă și ceai cald. Să mergem. Thank you.